Scuză-mă, domnul Mâțu, am crezut că-i râmă. Păi tu-ți bagi joc de mine, mă. Scuză-mă, trăzicea Dumnezeu. Păi tu mă muști de caudă, mă. Păi eu ți-am zis să mă scuzești morți, mătii. Păi cum să fie râmă cu păr? Bă, m-am cerut scuze, da? Tu îți dai seama cât dita mai bucată ai luat din cauda mea? Tu n-auzi că am crezut că-i râmă. Păi și acum dacă mă apuc de cine ce, eu să cred că e șobolan? Ăsta-i prost, bă, am zis scuzează-mă. Ia fă chit. Bă, da, tu ești prost cu pâi mare de la prost? Fă chit, să te mânc, că tu ești șobolan. Bă, eu-s rață. Și faci ga. Hai gâs că eu fac mac. Tu faci chis, tu ești șobolan toată ziua. Dumnezeu, mă, nu vei cam pene. Ești un șobolan cu pene. Gheorghe, să moară familia mea de nu fut o trânteală în jam. Și cu caca la izmene. Și Dumnezeu, mătii, dacă nu iau pe măta la dans acum în regim de urgență.